Tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom reveni cu seria noastră cu Minecraft și este partea a 6-a. Bun, deci, astăzi nu știu ce o să facem. Știu că pare ciudat, dar chiar nu știu ce să facem. O să mă gândesc eu pe parcurs. Da, și în caz de vă întrebați că nu o să mai postez cu Maria, pentru că eu am întrebat-o acum 2 zile, cred, acum o zi sau două, am întrebat-o dacă vrea să mai jucăm Minecraft și să postăm. Dar ea a spus că nu vrea și că poate altă dată. Deci poate altă dată o să vină și ea să postăm seria noastră cu Minecraft. Acum nu știu. Da, au mai crescut ceva de aici. Trebuie să mă duc acasă pe noapte. Mamă, ce viteză prind. Ce ziceți voi să fac o călătorie cu barca pe mare, aici, că e aproape, știi doar. O să-mi fac o barcă, o să-mi fac o undiță și mergem la pescuit, ce ziceți? Să pescuim, poate prindem, nu știu, obiecte, că știți că puteți să luați și obiecte din mare, nu numai mâncare, pe gen. Da, deci, hai să facem o barcă, vreau să fie roz. Da. Da, mai îmi trebuie niște bețe, dar am lemn, de fapt, în fine. Nu știu, căutam eu un cuptor. Cred că m-a pasat din greșeală. Bun, fac o uniță. Ce să fac două, așa. Mai iau niște lemn. Și uitați bărcuța. Bun. Nu trebuia două. În fine. Gen mă referam la lopeți. Am făcut două și acum. Am aruncat asta din greșeală. Da, fraților, nu știu de ce, dar YouTube, eu vreau ca să... Eu pornesc comentariile, da? Ca să înțelegeți și voi. Eu pornesc comentariile, ca voi să-mi puteți scrie în comentarii, să-mi dați idei cu ce să mai postez sau chestii ce să mai fac pe Minecraft. Dar cred că YouTube se joacă cu mine. Adică el vede contentul meu... Am spart-o de asta. El vede contentul meu ca pentru copii și oprește secțiunea de comentarii. Ceea ce mă enervează, pentru că eu vreau ca voi să comentați, dar din păcate YouTube oprește comentariile, secțiunea de comentarii. Da, în fine. Nu. Așa. Bun. Invers. Așa. Drept, înainte. Poate mai vedem și noi ce mai este așa pe mare, na. Văd ceva fain acolo. Aici n-a fost deloc. Nu știu ce e aici. Stați așa. Wow. Mamă, e beznă. Poate cădem aici. Ai, mamă. Vai, ce urât să aud zgomotele astea. Mi-e frică să nu cad. Cred că trebuie să ne întoarcem. Sunt zombie. Da. Ne întoarcem. Cu siguranță ne întoarcem. Gen, dacă mă bag acolo, mor instant. Adică, na. Da, să vedem. Nu sunt prea multe chestii pe aici. Să mergem pe acolo.
Ce ziceți? Eu zic că da, hai, să mergem. Wow. Așa. Îmi e greu să conduc barca, pe bune. Nu știu de ce, dar e cam greu așa cu butoanele astea două, adică... Nu știu. În fine. Ok, am dat peste o pădure de genul. Da, se pare că asta nu e ca o mare, e doar... da, în fine. Păi, hai să dăm drumul la pescuit. E plictisitor la pescuit, sincer să fiu. În realitate nu cred că aș putea stau. Dar na. Câinele ăla nuată. A, dar mi se pare că am oase. Un pește. Mi se pare că am oase acasă. Nu știu dacă am. Nu sunt sigură, dar dacă am pot să adopt câinele. Mi-ar plăcea. Ok, hai să vedem. Tot pește. Băi, frate, hai partea asta. Dacă nu mergem mai în mijlocul apei. Gen încolo. Hai să vedem ce vine. Tot pește. Hai să ne întoarcem mai bine, zic eu. Aici n-ajungem nicăieri. Ia stați așa că mă fac curioasă. Ce e aici? Mamă, ce ciudat. Ia stați așa. Ce e aici? O mină de asta, mamă, dar ce mare e. Wow. Ia uitați fiera acolo. Hai să ne ducem să luăm. Nu, eu mă duc să-l iau, nu mă interesează. Dar stați așa că mi-e frică. Hop. Bun. Încă o dată. Bun, am ajuns. Păi hai să luăm. Ne trebuie fier. Mamă, și cât e? Ia uitați aici, o grămadă. E foarte mult. Mamă, cât e? O da norocul peste noi, fraților. Mamă, ce m-am speriat. Mai dă și ăla cu arcul în mine. Văleu. Ok. Suntem în siguranță. Acum. Să continuăm. Da, gata? 11 bucăți. Vezi că e bine? Alteori găsesc doar o bucată, sincer să fiu. Acum depinde norocul. Hai să urcăm înapoi. Da. Trebuie să spargem ca să urcăm sus înapoi. Bă, ce greu e. Asta. Trebuie să mai sparg. Hai că nu mai avem mult. E gata. Ok. Stați să nu împing barca. Bun. Întoarcerea. Bun, ne-am făcut și cu fier. Ia stați așa.
E altă mină. Ce mic e copacul ăla de acolo? Îs doi. Da, în fine, ne ducem fix aici în mijloc și pescuim aici. Să vedem. Să vedem ce luăm. Așa de repede? 2 pești am prins deodată. Îți dai seama? Din prima bucătură. Ok. Am cum pește. Cel mai mult prind ăștia albi. De ăștia roșii cam greu prind ăștia pești. A, uite, încă unde ăsta alb. Da, în fine. Se cam lasă cu noapte, cred că o să mă întorc acasă, nu vreau să mă mănânce zombie. Sinceră să fiu. E fix aici, la stânga. Mi se pare că... Da, uitați grădina. Bun, cred că barca o să o lăsăm aici, că nu se întâmplă nimic. Stați așa. Wow. Bun. Da, cred că barca o las aici, că na, nu o ia nimeni. Adică ar fi culmea să găsesc un zombie mâine dimineață în ea. Chiar ar fi culmea. Dar dacă se urcă, o să iau barca, nu o să o mai las. Mamă, s-a făcut noapte. Ok. Trebuie să pun fierul acolo în sobă ca să se facă. Bun. Și peștii trebuie să-i părăjesc, dar imediat după. Asați că pot să fac blocuri de aur. Ia uzi zombiul cum moare. A, doar 2 bucăți? Ok. Da, eu pe mine am doar o pereche de pantaloni. Mișto. Da. Un cal. Ia stați puțin. Dar voi știți cum se face o șauă? Eu știu că șaua se găsește doar în fierarul de la sat. Dar în rest nu știu. Ah, ok. Nu știu cum se numește șaua în engleză, deci o să stau să caut. Tot așa. Ok. Nu știu. Voi știți cum se face șaua sau nu se poate face? Că aș vrea să craftez, dar niciodată n-am găsit, știți? Cred că nu se poate, adică stau așa să mă gândesc. Stați așa. Să vedem... A, gata deja? Vedem ce putem face cu... A, da! Pot face găleată, o să vreau o găleată, doar una. Să facem un de ăsta? Da, nu cred că ne-ar fi de folos, așa, nu cred că ne-ar fi prea de folos.
A, e mișto să fac de asta așa. Asta așa. Ce mai pot să fac? Armură. Mi-aș face o de asta. Dar și o foarfecă am nevoie, într-adevăr. Nu știu ce să fac acum. Îmi fac o foarfecă. Și asta. Ca să fac nimic din asta. Înțelegeți? Lasă că mai găsesc eu armura de armură. Și găleată. Am nevoie de... Da. Trebuie să fac de asta, cum îi zice, mă, cărbune. Nu știu de ce, dar mereu uit cum se zice, dar se zice cărbune. Bun. Așa. Așa, și acum nu știu. Voi ce ați vrea să fac? Am 2 case, am făcut grădină, m-am dus, am minat, am găsit un sat, l-am furat pe tot. Nu știu dacă mai țineți minte, adică nu știu dacă s-a auzit, că nici videoclipul trecut n-am observat că am ținut degetul pe microfon. Din nou, nu știu cum, dar pur și simplu mă iau cu joaca și uit unde țin degetul și îl țin pe difuzor și nu mă mai auziți. Dar dacă e, vă mai spun o dată. Deci eu, acum câteva zile, uitați, oase, pot să adopt câini. Bun, în fine. Deci eu acum câteva zile m-am dus, aici m-am jucat, fără să filmez, m-am dus și m-am jucat pur și simplu și am să călătoresc pe aici. Și am găsit un sat, m-am dus și am zis să omor Iron Golem-ul ca să iau fierul, înțelegeți? Și m-am dus, am încercat să îl omor, dar problema era că era noapte și erau o grămadă de zombi, de păianjeni, de scheleți. Nu mă prea încurcau, dar a mers totul bine. Am luat ce am mai luat de pe acolo, mâncare, am mai furat, m-am dus, am găsit emeralde în chesturi. Nu era niciun ferar, deși era un sătean, scuzați-mă, care era ferar, dar nu-i găseam casa, efectiv nu era acolo. Nu, probabil așa s-a spawnat, înțelegeți? Da, și eu m-am urcat, i-am dat o bucată la Iron Golem-ul. Aveam niște bucăți de lemn, da? Și m-am urcat pe ele și când am încercat să-i dau, efectiv, nu știu cum am apăsat eu pe butonul ăsta de mers în față și am căzut fix în el. Și când i-am dat bucata, el s-a enervat mai tare pe mine și mi-a dat 2 bucăți, m-a aruncat în sus, 10 km mai încolo. Am fugit, am încercat să fug, totul mergea bine, el venea după mine. M-am urcat iară pe ultimele bucăți de lemn care le aveam. Și stați să vedeți, era un păianjen lângă mine, nu știu ce avea ăla cu mine, efectiv, avea o boală pe mine, nu știu ce avea. S-a urcat și m-a dat jos, efectiv. Și așa Iron Golem-ul meu, mai dat o bucată, m-a zburat încă 5 km mai încolo. Și am fugit, m-am dus până era tot așa, fix așa un lac de ăsta, dar mai subțire așa, între niște munți. Nu-i departe satul, acum dacă vreau să merg, pot să merg, știți? Și păianjenul tot venea după mine, păianjenul ăla nu știu ce avea cu mine. Până la urmă l-am omorât, că m-a enervat. Tot se ținea după mine, nu știu ce avea. Dar totul mergea bine dacă nu venea păianjenul ăla să-mi dea bucata și m-a dat jos de pe blocuri. Și după aia trebuie să mă mai întorc o dată. Ați văzut și în videoclipul trecut? Stați puțin.